Numele meu este Irina și, dacă ai fi privit vreodată fotografiile de familie de pe peretele din holul mare al casei bunicii, probabil nu m-ai fi observat. Eram acolo, desigur, dar întotdeauna undeva în margine, pe jumătate tăiată de ramă sau ascunsă în spatele umărului lat al vărului meu preferat, Andrei. Am crescut ascultând șoaptele prin peretele subțire al acelei case impunătoare, unde fiecare zi părea o replică neînsemnată a celei de ieri. Eram fata cea cu minte, fata care ajută, cea care strângea masa în timp ce restul familiei discuta despre investiții, vacanțe exotice și viitorul strălucit al firmei de familie. Nimeni nu m-a întrebat vreodată ce visam eu să fac, pentru că, în ochii lor, destinul meu era deja scris: să fiu spectatoarea succesului lor, o umbră necesară pentru ca lumina lor să pară mai puternică. Îmi amintesc ziua nunții sorei mele, când mama mi-a spus, aranjându-și colierul de perle în oglindă, că ar fi mai bine să stau la masa din spate, lângă bucătărie, ca să poți ajuta dacă e nevoie de ceva. În acea clipă am simțit cum inima mi se face mică, cât un sâmbure de cireașă, și am realizat că pentru ei nu eram o fiică sau o nepoată, ci un accesoriu util. Înainte să continuăm povestea, lasă un comentariu. De unde urmărești asta? Și ce oră este la tine? Mi-ar plăcea să știu până unde ajunge această poveste și dacă ai simțit vreodată că ești invizibil în propria ta viață. Durerea aceea surdă de a fi exclusă din propria familie în timp ce stai la aceeași masă cu ei este ceva ce te schimbă, te erodează încet, ca apa care sapă în stâncă. Învățasem să tac, învățasem să fiu invizibilă. Dacă la petreceri rămâneam în colț, la reuniuni primeam replici seci, iar moștenirea, care era speranța nevăzută a mamei mele, se pierduse în hățișul tăcerilor familiei. Toți așteptau ca bunica Ecaterina să se stângă. Era o așteptare morbidă, dar palpabilă. O vedeam în ochii mătușii mele când evalua arginteria. O auzeam în vocea unchiului meu când întreba, prefăcut îngrijorat, dacă mama mai este lucidă. Bunica însă era o forță a naturii, chiar și imobilizată în fotoliul ei de catifea vișinie. Avea o privire care te scana până la os, o privire pe care familia o evita, dar pe care eu o întâlneam zi de zi când îi aduceam ceaiul de mușețel. În acea zi în care mi-a trimis mesaj "Vino la mine, avem ce să vorbim", am simțit un nod în stomac. De fiecare dată când bunica mă chema, simțeam cum lumea ei mică se prăbușește încet, dar eu nu știam de ce. Era o zi de marți, ploioasă și gri, genul de zi care ți intră în oase. Casa era goală, ceilalți erau la firmă sau la întâlniri importante. M-am așezat pe canapeaua ei veche, acoperită de o pătură prăfuită, cu gândul că va fi o discuție despre familia noastră, ca în atâtea duminici tăcute. Mă așteptam să mă roage să am grijă de flori, după ce ea nu va mai fi, sau să fiu răbdătoare cu mama. În schimb, m-a privit direct în ochi, iar vocea ei tremura cât să nu pară teamă. "Copila mea, trebuie să știi ceva." Aerul din cameră s-a schimbat brusc. Nu mai mirosea doar a lavandă și medicamente, ci a secrete vechi, a praf răscolit. Suspansul mi-a strâns gâtul. În clipele acelea am realizat cât de mult fusesem ignorată, nu de bunica, ci de toată casa, unde păream degeabă. "Irina", începu ea și mâna ei osoasă, rece, a prins-o pe a mea cu o putere surprinzătoare. "Ei, cred că sunt senile, cred că nu văd cum își împart deja pielea ursului din pădure. Îi aud cum vorbesc despre vânzarea conacului, despre lichidarea activelor pe care bunicul tău le-a construit cu sudoare. Dar cel mai mult mă doare că nu te văd pe tine." Am vrut să-mi retrag mâna, rușinată de sinceritatea ei brutală. Am simțit abandonul când mi-au aruncat priviri răutăcioase pentru că nu-mi exprimam durerea. Tăceam, lumea mergea mai departe. Dar ea nu m-a lăsat. "Tu ești singura care m-a ascultat", continuă ea, "singura care nu a venit aici să ceară bani, ci să întrebe ce mai faci, bunico. Singura care știe că îmi place ceaiul fără zahăr și că miercuri seara ascult Chopin. Ei mă privesc pe mine ca și cum nu aș conta, exact cum te privesc pe tine." "Bunico, nu trebuie", am încercat eu să murmurăm. "Taci și ascultă", mă întrerupse ea imperativ, "timpul meu e scurt." Am făcut niște greșeli, Irina, am lăsat lupii să creadă că ei conduc turma, dar nu am de gând să-i las să sfâșie totul. Bunica și-a lăsat mâna pe umărul meu.
Îmi pare rău că ai stat atât de mult în întuneric. Ochii ei, de obicei de un albastru spălăcit, aveau acum o sclipire de oțel. Mi-a indicat cu o mișcare a capului spre comoda veche din lemn de nuc, cea încuiată mereu, despre care unchiul spunea că e plină de vechituri inutile. Cheia e sub salteaua mea. Deschide sertarul de jos. Acolo e un dosar verde. Nu-l arăta nimănui. Ascunde-l. Scoate-l din casă azi. Tremurând, am executat ordinele. Când am atins dosarul, am simțit o greutate nefirească, ca și cum aș fi ținut în mâini inima casei. Întunericul părea nemăsurat. Am simțit rușinea de a nu putea cere explicații, de a nu putea fi altfel. Ce este asta?" am întrebat. Este dreptatea ta," a șoptit ea, lăsându-se pe spate, epuizată. Este ceea ce toți cred că s-a pierdut. Terenurile de la marginea orașului, cele pe care bunicul le-a cumpărat înainte de război. Familia crede că actele au ars în incendiu acum 30 de ani, dar eu le-am păstrat și am făcut, în secret, cu ajutorul domnului avocat Vasilescu, singurul om de onoare rămas în orașul ăsta, actele de transfer, nu pe numele meu, nu pe numele firmei, ci pe numele tău. Am rămas paralizată. Terenurile acelea valorau o avere. Erau zona unde orașul se extindea acum, unde se construiau noile cartiere rezidențiale. De ce eu?" am întrebat cu lacrimi în ochi. Pentru că tu vei ști ce să faci." Metaforic, era ca o grădină pe care altcineva ar fi uitat-o, o plantată cu speranțe, părăsită de pasionați, dar cu rădăcini adânci. Tu ai rădăcini, Irina, ei au doar buzunare. Bunica a murit 3 săptămâni mai târziu. Înmormântarea a fost un spectacol grotesc de ipocrizie. Mătușile mele plângeau teatral în batiste de dantelă, verificându-și discret machiajul în oglinzile compacte. Unchii mei strângeau mâini importante, transformând priveghiul într-o oportunitate de networking. Eu stăteam undeva în spate, lângă o coroană imensă de crini care îmi provoca greață, simțindu-mă din nou ca o intrusă la propriul doliu. Nimeni nu m-a întrebat cum mă simt, nimeni nu m-a îmbrățișat. Eram doar fata aia, nepoata ștearsă, care probabil o să aibă nevoie de ajutor financiar, acum că bătrâna nu mai e să-i dea bani de buzunar. În acele momente, privind sicriul coborând în pământ, am simțit cum ceva se rupe în mine. Nu era durere, sau cel puțin nu doar durere, era furie, o furie rece, calculată, care lua locul tristeții. Eu rămâneam o umbră, da, dar umbrele au avantajul de a putea observa totul fără a fi văzute. Dacă ei credeau că sunt neînsemnată, aveam să le folosesc aroganța împotriva lor. Zilele de după înmormântare au fost un calvar birocratic. Familia s-a adunat în sufrageria mare pentru citirea testamentului oficial, cel pe care îl știau ei. Atmosfera era tensionată, hienele simțeau mirosul sângelui. Eu serveam cafeaua, invizibilă ca întotdeauna. Îi auzeam. Casa o vindem, terenul de la munte îl împărțim, acțiunile trec la Andrei. M-au privit doar o singură dată, când avocatul familiei, nu domnul Vasilescu, ci un tânăr arogant angajat de unchiul meu, a menționat că bunica mi-a lăsat colecția ei de cărți și pianul vechi. S-au auzit câteva râsete înfundate. Pianul era stricat, o vechitură care costa mai mult să fie mutată decât valora. Măcar are cu ce să se ocupe, a comentat verișoara mea, Clara, sorbind din cafea. Poate înveți să cânți la nunțile noastre, Irina. Râsetele lor mi-au sfredelit timpanele. În săptămânile ce au urmat, am început să retrăiesc în minte momentele când bunica strecurase aluzii, nevestei nepotului care lua decizii firmei familiei, mamei mele care zâmbea resemnată, mie care tăceam în colț. Începuse să mă doară privirea aceea, ei mă privesc pe mine ca și cum nu aș conta. Dar nu știau că sub podeaua camerei mele, într-o cutie de pantofi, se afla dosarul verde. Nu știau că pianul vechi, pe care îl disprețuiau atât, avea un compartiment secret unde bunica ascunsese corespondența cu domnul Vasilescu, instrucțiuni precise și o scrisoare scrisă de mână pentru mine. În acea noapte, după ce toți au plecat, lăsând în urmă o casă răvășită și miros de trabuc ieftin, am coborât în sufragerie. Am mângâiat clapele pianului.
Îmi aminteam aroma ceaiului ei de mușețel, mirosul lemnului vechi al pianului care stătea în camera de zi, ecoul pașilor mei când coboream în beci, unde erau hârtii prăfuite, dosare abandonate. De data aceasta nu am mai coborât capul, apoi am hotărât să nu mai rămân în fundal. Nu am anunțat pe nimeni, dar am început să notez discuțiile de la masa din sufragerie, să fiu atentă la clauzele pe care le discutau, să studiez actele firmei de familie, pentru că avea să vină momentul meu. Mi-am dat seama că aveam nevoie de ajutor. Nu puteam face asta singură. Trebuia să-l găsesc pe domnul Vasilescu, avocatul despre care vorbise bunica. Am sunat un avocat discret la îndrumarea bunicii și am fost sprijinită de cea care își trăia ultimele luni de putere, bunica, care întotdeauna zâmbise dulce-amar. Vocea lui la telefon a fost gravă, dar caldă. Știa cine sunt. M-a așteptat. Întâlnirea a avut loc într-un birou mic, prăfuit, dintr-o clădire veche din centrul orașului, departe de sticla și oțelul clădirilor de birouri unde familia mea își avea sediul. Domnul Vasilescu era un bătrânel cu ochelari groși și mâini pătate de cerneală, genul de om pe care unchiul meu l-ar fi numit expirat. Dar când a deschis dosarul pe care i l-am adus, ochii i-au sclipit de o inteligență ascuțită. Irina, a spus el, scoțându-și ochelarii și ștergându-i meticulos. Bunica ta a fost o femeie extraordinară. A jucat un joc lung, de una singură, timp de 20 de ani. Documentul acesta, clauza aceasta, este irevocabilă. Proprietatea pe care toată familia o crezuse pierdută, cu carte funciară abandonată, era scrisă în beneficiul tău. Dar ei vor contesta, am spus eu, simțind cum frica îmi revine. Au avocați scumpi, au relații, eu sunt doar Irina. Tu ești proprietara legală a terenului pe care ei tocmai au semnat un precontract de vânzare cu un dezvoltator imobiliar, a zâmbit el. Fără semnătura ta, tot proiectul lor de milioane de euro este nul, sunt blocați. Dar trebuie să fim atenți, trebuie să adunăm toate dovezile, trebuie să știm exact când să lovim. Fă-che simți, fata mea, nu te teme de ce vor spune. Cuvintele bunicii îmi răsunau în minte. Planul începea să se contureze. Nu era vorba doar de bani, era vorba de demnitate, era vorba de a le arăta că fata care șterge praful poate să țină în mână cheia imperiului lor. Lucram noaptea, cu lumina lămpii de birou, gândindu-mă cum voi ieși la lumină. În timpul zilei, continuam să joc rolul nepoatei supuse. Le serveam ceaiul în timp ce ei discutau, agitați despre faptul că nu găseau actele originale ale terenului în arhivele primăriei. Trebuie să fie o greșeală birocratică, urla unchiul meu la telefon. Plătiți pe cine trebuie, rezolvați! Eu ștergeam masa cu inima bătându-mi nebunește în piept. Fiecare foaie verificată, fiecare semnătură descoperită îmi dădea speranță. Dar mă temeam totuși. Dacă greșesc, familia se va întoarce împotriva mea. Știam de ce sunt capabili. Dacă aflau înainte ca totul să fie blindat legal, m-ar fi distrus, m-ar fi scos nebună, m-ar fi acuzat de furt, m-ar fi alungat. Dacă bunica va pleca și soarta mea va rămâne la rândul altora, dar bunica plecase deja, eram singură. În fiecare seară mă culcam cu amintirea cum mă priveau ceilalți, cu superioritate, cu tu nu știi. Acele priviri deveniseră combustibilul meu. Am început să caut prin vechile jurnale ale bunicului depozitate în pod, căutând orice mențiune care să susțină validitatea donației bunicii. Într-o seară de joi, în timp ce furtuna bătea în geamurile mansardei, am găsit ceva ce nici măcar bunica nu menționase. Un carnet vechi legat în piele neagră. Era jurnalul bunicului din anul în care cumpărase terenurile. Am deschis pagina cu mâini tremurânde. Scrisul era aplecat, nervos. Am cumpărat pământul pentru Ecaterina, să fie siguranța ei și a copiilor dacă vremurile se vor schimba. Dar văd lăcomia în ochii fiilor mei încă de acum, de când sunt mici. Dacă vor uita ce înseamnă familia, acest pământ să nu fie al lor. Am înghețat. Era dovada morală de care aveam nevoie pentru a-mi liniști conștiința. Nu furam nimic, împlineam o voință care sărise peste o generație putredă. Am construit planul meu în tăcere, am crescut în umbră doar pentru a deveni lumină.
Urma pasul cel mai greu. Trebuia să merg la primărie, să depun actele în nume propriu, să declanșez bomba. Dar mai era ceva. Domnul Vasilescu îmi spusese că pentru a finaliza procedura aveam nevoie de o semnătură veche, un martor din actul original. Un bărbat care trăia retras într-un sat de munte la sute de kilometri distanță. El era singurul care putea confirma autenticitatea semnăturii bunicii pe actul de donație în cazul în care familia ar fi contestat luciditatea ei. Fără el, totul putea fi atacat în instanță ani de zile. Mi-am făcut bagajul sumar. Le-am spus alor mei că plec la o prietenă câteva zile să mă reculeg. Du-te, mi-a spus mama, fără să mă privească, ocupată să aleagă perdele noi pentru casa pe care spera să o construiască pe terenul meu. Oricum stai degeaba pe aici. Am ieșit pe ușă cu rucsacul în spate și cu dosarul verde presat la piept. Aerul rece al dimineții m-a lovit în față. Nu mai eram Irina, nepoata invizibilă. Eram Irina, moștenitoarea, și plecam să-mi revendic viața. Urmam în drum lung, spre un om pe care nu-l văzusem niciodată, purtând cu mine secretul care avea să dărâme lumea lor de carton. Am mers la gară fără să privesc înapoi. Rucsacul mi se părea ușor, deși în el nu era doar dosarul verde care valora milioane, ci și o promisiune tăcută, făcută unei femei care mi-arătase că pot fi văzută. În buzunar aveam adresa, satul Mierlei, o comunitate uitată de lume, undeva în Apuseni. Era un drum lung, un pelerinaj autoimpus, care avea să-mi testeze limitele. Călătoria a început cu un tren vechi, care scârțuia la fiecare curbă, apoi cu un autobuz local, plin de miros de fân și oameni tăcuți, care se priveau în oglinda retrovizoare a vieții lor. Fiecărui kilometru parcurs îi se suprapunea un metru de distanță, pe care o puneam între mine și casa bunicii, între mine și viața de umbră. În săptămânile care trecuseră, chiar dacă lucrasem la plan în liniște, nu realizasem cât de mult mă epuizase să trăiesc sub acea lupă a disprețului. Pe drum am început să notez, pe o agendă mică roșie, toate replicile tăioase pe care le primisem de-a lungul anilor. Nu pentru a mă răzbuna, ci pentru a nu uita niciodată de unde am plecat. Ești prea sensibilă, Irina. De ce nu te îmbraci și tu mai bine? Tu nu știi, lasă-i pe bărbați să rezolve. Fiecare frază era o palmă moale, dată cu indiferență. Acum, în ritmul monoton al roților de tren, ele se transformau în cărămizi pentru zidul pe care îl construiam în jurul identității mele, una care nu mai avea nevoie de aprobarea lor. Pe geamul murdar al autobuzului se derulau peisaje de o frumusețe sălbatică, dealuri abrupte, păduri dese care își schimbau culoarea, sate mici, pitorești, agățate de pante. Era un contrast izbitor față de luxul steril și rece al casei bunicii, unde totul era impecabil și tăcut, dar lipsit de viață. Aici, tăcerea era plină de zgomote, vânt, păsări, sunetul îndepărtat al unui clopot. Am simțit o libertate fragilă. Nu eram o umbră, eram o călătoare, cu un scop precis și cu dosarul verde presat în rucsac ca o inimă nouă. În timpul uneia dintre opriri, într-un orășel prăfuit, am mers la o cabină telefonică veche și am sunat-o pe mama, doar pentru a testa apele. Vocea ei era absentă, grăbită. Ah, tu ești! Bine că ești bine! Unchiul tău are probleme cu un act la primărie, o nebunie cu un teren vechi. Nu-ți bate capul, noi rezolvăm. M-am abținut să zâmbesc. Erau atât de siguri pe ei, atât de obișnuiți să rezolve totul, încât nici nu concepeau că sursa problemelor lor eram chiar eu, fata care stătea degeaba. Am închis telefonul și am simțit o liniște profundă. Am scos simul vechi și l-am aruncat într-un coș de gunoi. De azi înainte, urma să comunic doar cu domnul Vasilescu și cu martorul esențial pe care trebuia să-l găsesc. Acea acțiune simbolică, aruncarea simului vechi, a fost o eliberare mai mare decât orice discurs ținut vreodată. Nu mai eram la dispoziția lor, nu mai ascultam telefoanele lor nocturne, discuțiile lor despre bani. Drumul a continuat pe un drum forestier, unde autobuzul m-a lăsat singură, în fața unei poteci noroioase care urca abrupt spre munte. Satul Mierlei nu era accesibil cu mașina, aveam de mers pe jos. Încălțată cu niște bocanci vechi, am început urcușul. Greutatea rucsacului, oboseala, frica de a nu mă rătăci,
toate acestea s-au transformat în disciplină. Fiecare pas era o mică victorie. Am simțit pe pielea mea că, pentru prima dată, depindeam doar de mine. În drumul meu mă gândeam la bunica. Îmi amintesc de o seară, cu ani în urmă, când mătușa mea îi reproșa că era prea blândă cu mine. O faci să creadă că merită mai mult decât poate obține, spunea. Bunica s-a întors spre mine, în tăcere, și mi-a făcut un semn subtil din cap. Înțelesul era clar. Meriți, dar ei nu vor recunoaște asta. Acum, eu mergeam să obțin ceea ce meritam, nu să cer. Nu am venit să cer, am venit să iau. Orele s-au întins. Când în sfârșit am văzut primele case din satul Mierlei, soarele apunea, aruncând umbre lungi, roșiatice, peste acoperișurile vechi. Satul părea că s-a oprit în timp, neatins de lăcomia modernă. Am găsit adresa relativ ușor. Casa martorului, domnul Mihai Ionescu, era ultima din sat, cocoțată pe o colină, cu o priveliște impresionantă asupra vării. Era o casă de lemn, simplă, cu un cerdac larg și o curte plină de flori uscate și un miros puternic de fum de lemn. Inima îmi bătea cu putere. Era momentul meu. Dacă acest om refuza să coopereze, dacă mătușile mele ajungeau la el înaintea mea, tot planul se prăbușea. Trebuia să fiu convingătoare, sinceră, dar nu disperată. Domnul Vasilescu mă avertizase. Ionescu nu era interesat de bani, ci de onoare și de memoria bunicii. Am stat câteva minute în fața porții șubrede, respirând aerul rece. Am scos dosarul verde din rucsac. L-am ținut în mână. Mi-am simțit mâna tremurând. În acel moment am retrăit nu doar respingerea familiei, ci și rușinea de a nu fi putut cere explicații, de a nu fi putut fi altfel. Dar acum eram altfel. Nu mai tăceam, nu cu vocea, ci cu acțiunile mele. Am deschis poarta. S-a auzit un scârțâit prelung care a spart tăcerea serii. Un câine bătrân, leneș, s-a ridicat din culcușul lui și m-a privit fără să latre, ca și cum mă aștepta. Am urcat cele 3 trepte din lemn și am bătut în ușă. Mâna mea era rece, iar lemnul sub degete era aspru și uzat. Am bătut de 3 ori. Ușa s-a deschis imediat, fără ca cineva să întrebe cine e. În prag stătea un bărbat în vârstă, cu fața brăzdată de vânt și timp, cu părul alb și privirea pătrunzătoare. Nu era înalt, dar emana o autoritate calmă, neforțată. Purta un pulover gros, de lână, și ochii lui erau exact ca ai bunicii, albaștri, luminoși și inteligenți. M-a privit de sus până jos. M-a analizat. Te așteptam, fata Ecaterinei, a spus el cu o voce profundă, fără urmă de surprindere. Deși nu semeni cu ea, ai ochii mai mult ca ai bunicului. Intră, este frig afară. Am pășit înăuntru, simțind căldura primitoare a sobei și mirosul de mere coapte. Mă simțeam dezarmată, dar și ușurată. El știa, totul era pregătit. Am stat în prag, strângând dosarul la piept, așteptând ca el să pună întrebarea pe care o pregătisem în mintea mea mii de ori. Dar el nu a întrebat. Mihai Ionescu s-a așezat pe un scaun lângă sobă și mi-a făcut semn să mă așez pe lavița de lemn. Mi-a scris Ecaterina, știam că o să vii. Domnule Ionescu, eu sunt Irina. Am început eu, iar glasul meu era nesigur. Am venit pentru asta. Am așezat dosarul verde pe masa vece, deasupra unei fețe de masă din pânză aspră. Știu, Irina, știu. Ecaterina nu a fost o femeie care să lase lucrurile neterminate. Dar nu ai venit doar pentru un act, a continuat el, privindu-mă fix. Ai venit pentru că vrei să știi de ce ți-a făcut asta. De ce nu te-a protejat mai devreme? De ce te-a lăsat să crești în întuneric? Așa este, am șoptit eu, simțind cum mi se înmoaie genunchii. Ei mă priveau ca și cum nu aș conta, îmi era rușine. Nu ai de ce să-ți fie rușine. Bunica ta nu te-a lăsat în întuneric, te-a învățat cum să vezi în el. Mâine dimineață o să citim actele. Acum ești obosită, bea un ceai. Am acceptat. M-am așezat la masă, iar el mi-a pus în față o cană de ceai fierbinte, de mentă. Aburul îmi încălzea fața. Pe peretele din spatele lui, într-o ramă simplă, era o fotografie alb-negru. Era bunica, mult mai tânără, zâmbind larg, așezată pe un câmp, lângă o piatră mare. O frumusețe sălbatică, rebelă. E bunica, nu?" am întrebat eu. Da, așa era când am cunoscut-o, înainte să o închidă în casa aia mare, plină de șoapte și lăcomie. Terenurile astea nu sunt doar proprietăți, Irina, sunt un testament despre demnitate.
Dar tu trebuie să știi povestea lor completă, o poveste pe care restul familiei nu o știe, nu o înțelege și nici nu o merită, o poveste despre o alegere. Am luat o gură de ceai. Era dulce, dar avea o aromă puternică, amară, de adevăr. Tensiunea se acumula. Mâine dimineață aveam să aflu nu doar cum să câștig, ci și de ce am fost aleasă. Mă aflam la doar câteva ore distanță de dezlegarea misterului care mă urmărise toată viața. Dimineața a venit cu o lumină blândă. Pe când soarele se ridica deasupra munților, aruncând umbre lungi, domnul Ionescu era deja așezat la masă, cu dosarul verde deschis în fața lui. Aerul era proaspăt, plin de mirosul de rășină și ceață. Terenul acela, Irina, a început el, sorbind dintr-o cană de lut, nu era doar un lot de pământ, era o lecție. Bunicul tău, George, l-a cumpărat cu primii bani câștigați cinstit. A păstrat actele separate de firmă, tocmai pentru că intuia că fiii lui vor ajunge să se mănânce între ei pentru avere. I-a spus Ecaterinei, păstrează-l ascuns. Când se va ivi cel care știe să tacă și să aștepte, acela va fi moștenitorul adevărat. Când Ecaterina și-a dat seama că tu ești acea persoană, nepoata care nu cerea nimic, dar care știa să citească tăcerile, și-a activat planul. M-a privit fix. Bunica ta ți-a dat o armă, Irina, nu un cadou. Un cadou l-ar fi putut vinde. O armă te învață să lupți. Ea a așteptat până când familia a crezut că a uitat de el, până când s-a creat această confuzie birocratică în arhive. Nu e vorba de o greșeală, e vorba de o intenție. Proprietatea pe care toată familia o crezuse pierdută, cu carte funciară abandonată, era scrisă în beneficiul meu. A scos o foaie mototolită dintr-un plic sigilat. Era o scrisoare de la bunica, adresată lui Ionescu, ultima. Îi mulțumea că a acceptat să fie martor și spunea, cu amărăciune dulce, las moștenire un imperiu, dar și o oglindă, să vadă și ei ce înseamnă să fie ignorat. Dar Irina să nu cadă în aceeași capcană a lăcomiei, ea știe deja cât costă. În acea dimineață, Ionescu a semnat în fața notarului local, venit special în sat. Declarația sa era clară și incontestabilă. El confirmase semnătura bunicii și intenția ei limpede de a transfera proprietatea pe numele meu, cu mult înainte ca luciditatea ei să fie pusă la îndoială. Am părăsit satul Mierlei cu un sentiment de recunoștință profundă, ca și cum bunica mi-ar fi făcut din nou cu ochiul de dincolo de mormânt. În drumul de întoarcere nu mai eram obosită, ci focusată. Mă întorceam la București nu ca să mă răzbun, ci ca să închei un capitol al vieții mele, acela în care eram considerată o pată ștearsă pe tapet. Domnul Vasilescu m-a așteptat. Când i-am înmânat actul semnat de Ionescu, a zâmbit satisfăcut. Ești tu, Irina, a spus el. Ești un proprietar de drept, înregistrat, nu mai pot face nimic. Planul era simplu, să-i las să se zbată. Unchiul meu și verișorul meu, Andrei, erau în pragul unei crize de nervi. Pierduseră deja 2 termene cu dezvoltatorul imobiliar din cauza lipsei actului de proprietate. Trebuiau să rezolve rapid, altfel riscau penalități uriașe. Convocarea a venit printr-un mesaj sec, de la mătușa mea. O ședință de urgență la biroul familiei pentru a stabili o strategie unitară cu privire la problemele cu terenul. M-am îmbrăcat într-un costum simplu, negru, care nu atrăgea atenția, dar care era impecabil croit. Nu voiam să par triumfătoare, ci doar prezentă. Am intrat în sala de ședințe, unde mirosul de cafea tare se amesteca cu cel al panicii. Toată lumea era acolo. Unchiul roșu la față, mătușile cu fețe crispate, Andrei dactilografind nervos pe laptop. M-au ignorat cu desăvârșire, nici măcar o privire. Am așezat o cană de apă în fața fiecăruia, jucând rolul meu de fundal. Bun, haideți să ne concentrăm, a spus unchiul meu, bătând cu palma în masă. Problema e terenul. Avem un precontract, dar actul original lipsește. Trebuie să dăm mită la primărie, să inventăm un duplicat, orice, altfel pierdem tot. Poate că nu ar fi trebuit să vă grăbiți, a șoptit mama, iar eu am simțit o scurtă tresărire de vinovăție. Taci, Maria, i-a tăiat-o mătușa. În acel moment, ușa s-a deschis și a intrat domnul Vasilescu. Nu l-au recunoscut, au crezut că e un curier.
"Scuzați-mă," a spus Vasilescu, așezând pe masă un dosar maro, mult mai gros și mai oficial decât al meu. "Am fost rugat să aduc la cunoștința dumneavoastră un document." Toți s-au oprit din vorbit. S-a lăsat o tăcere grea, umplută doar de zumzetul aerului condiționat. Unchiul a luat dosarul, confuz, l-a deschis. Fața i s-a albit. A citit o singură frază cu voce tare, gâfâind: "Proprietarul legal al parcelei este Irina Popescu." Apoi a tăcut. Tăcerea a devenit totală. Andrei și Clara s-au aplecat să citească și expresiile lor s-au transformat din dezinteres în șoc absolut. Privirile s-au schimbat în încercări stângace de justificare, râsete murate. A fost momentul meu. Toată viața fusesem ignorată, dar acum, în tăcerea aceea, eram centrul universului lor. Ei, cei care mă ignoraseră, își încruntau sprâncenile, căutând explicații pentru ce se întâmplase. Unchiul meu a ridicat capul și m-a privit. Nu cu furie, ci cu o neînțelegere dureroasă. "Irina, ce-i asta? E o glumă proastă? Ați falsificat ceva?" M-am ridicat încet de pe scaun. Nu am vorbit mult. M-am îndreptat spre masă, am luat paharul meu cu apă și am lăsat dosarul verde, originalul, pe masa lor, lângă cel al avocatului. Am simțit că greutatea pe care o purtasem atâția ani, umbra pe care o fusesem, se ridică de pe umerii mei. Am ieșit. În praf liniștea camerei, ecoul pașilor mei părea victoria. Nu m-am grăbit. Fiecare pas scârția pe podeaua de parchet, un ritm lent, intenționat. Și în drum spre ușă am întors capul și am spus, nu cu furie, ci cu o tristețe resemnată: "Nu am venit să câștig, ci să fiu văzută." Apoi am închis ușa în urma mea, lăsându-i pe toți în acel vid al tăcerii și al dezvăluirii. Când am ajuns în stradă, aerul mi-a părut mai curat, mai proaspăt. Nu mai eram obligată să port greutatea secretelor lor sau a ambițiilor lor eșuate. Uneori, o tăcere spune mai mult decât o dispută, iar eu am ales să tac, să acționez, să trăiesc, în lumina aceea, nu ca o umbră, ci ca un testament al demnității mele. Nu am mai mers înapoi, nu m-am uitat la mesajele care au început să curgă câteva ore mai târziu, pline de rugăminți, amenințări și, cel mai dureros, scuze false. Am simțit o pace pe care nu o avusesem niciodată. Am știut că rădăcinile acelei grădini, pe care altcineva ar fi uitat-o, erau ale mele. Am șters praful de pe pianul bunicii, acel pian vechi pe care voiam să-l mut în noul meu birou. Și am început să învăț să cânt, nu pentru nunți, ci pentru mine. Căci au încercat să-mi șteargă numele din istoria lor, dar nu au reușit să-l șteargă din pământul pe care îl dețineam. Ei au vrut să-mi ia vocea, dar mi-au lăsat pământul, iar eu am plantat pe el tăcerea mea.